Salutare, prieteni! Avem noi oare nevoie de o asigurare de viață? Eu zic că da. Asigurarea de viață este o asigurare prin care o companie de asigurări oferă beneficii financiare asiguratului în cazul decesului acestuia. Și există două tipuri principale de asigurări de viață. 1. Asigurare de viață permanentă, care oferă protecție pe toată durata vieții asiguratului și include o componență de economii sau investiții. 2. Asigurarea de viață temporară acoperă un anumit interval de timp și plătește beneficii doar în cazul decesului survenit în timpul perioadei asigurate. Beneficiile asigurării de viață pot ajuta familiile asiguratului să facă față cheltuielilor curente, să achite împrumuturi sau să asigure educația copiilor. Este important să evaluați nevoile dumneavoastră financiare. Pentru o alegere perfectă, vă aștept în privat cu mai multe detalii. Dacă v-a plăcut această informație, dați un like și o distribuire pentru ca să afle și prietenii voștri despre această asigurare.